Căprioara It's awesome, man, I'm pe telling you. câmpii, It's și the, no, actually, it's a shithole. pasărea spre ceruri, și floarea cu o I'll go știe. there every year. Pe toți I mean, I live in iubește England. Domnul bun, dar pe noi copii mult mai mult. Yay! Hai încă o dată? Yeah. Еще? Еще раз? Давай. Hai. 2, 3. What shotgun do you think is better, the M1014 or the Striker? Căprioara pe câmpii Striker does less damage, but it holds like spre ceruri și floarea cum mă știi. Pe toți iubește Domnul I bun, want to be 10, dar pe 15 noi years copii mult mai mult. Еще раз? old. I'm sorry. Hai. That was Hai, really 2, 3. necessary. Ca tișoara pe căprioara pe câmpii și pasărea spre Yeah. ceruri și... But the thing is, Включим свет?